Deci jur că se merită și am plătit atât de puțin pe el, de s-au meritat toți banii pe care i-am dat. Mamă, ce mișto, chiar foarte tare. Auzi, dar tu ți-ai schimbat telefonul? Da, ai observat? Da, mi l-am cumpărat săptămâna trecută, deci ce părere ai? Este ultimul model. Da, e foarte frumos și luxos, dar asta e a treia oară când ți-l schimb luna asta. De ce ți l-ai mai schimbat odată? Păi mi s-a stricat încărcătorul și am zis să schimb telefonul. Oricum am vrut să-mi iau și iPhone 14 să văd cum este și da, nu-i cine știe ce dai frumos. Și eu mă chinui de 2 ani să-mi schimb motorul ăla pe care m-am dat. E ok. Copii, eu sunt cam curioasă, fiecare unde merge în vacanță, numai așa ca să nu mă simt ultima săracă din clasa asta. Maria, Ana, voi două unde mergeți? Doamna, eu vă spun sincer, cred că mă duc în Vamă sau la Costinești. Eu, doamna, cred că mă duc în Mamaia. Vamă, Mamaia, așa, frumos. Tu, Cătălina, pe unde mergi? Tot așa, prin Vamă? Eu mă duc în Maldive și nu pot să-mi dau seama de ce nu merge toată lumea acolo. Este atât de frumos și locațiile sunt atât de interesante. Eu vă recomand Maldive din tot sufletul. Dar mă rog, acum, dacă voi aveți gusturi mai proaste, na, fiecare cu ce poate. Mamă, că ți-o trântesc pe asta. Nu, Ana, calmează-te, potolește-te, stai. Doamne, e cineva turbat, Oh my god! Aoleo, cine a murit? Catalina, ești ok? Mi-a cumpărat tati rachetă, cred că o să mă duc și pe lună. Vine cineva cu mine? Da, vin eu, dacă vrei pot să-ți fac un avanti de pe acum. Alo? Da, protecția copilului?